the shade of the trees, from the lights and the leaves to the bites on your knees. Kill the universe, might get a sight of the breeze. Da, bătut. Ai un stil de atrage. Cine eu? Toți. Păi da, bă. Pe ce căutai în spate, bă? Păi eu îi țineam pe ea, că au trecut 2 minute. Pe ce ai curat? Ce făceai? Păi nu vreau să dau un cap să mă filmeze. Țineai scara să nu cadă. Dădea praf la o parte. Face teco, bă. Da, e imediat, că Eco. bă, parcă-s la Eco. Warnight să fac eco. Apasă capa, mă. Apasă, mă, capa. Fut Hristos. Stai, coai. Unde ești, mă? Pastile, aici. Bă. Hai mă, păstă eco, bine, doamne. Hau! Hau! Băga baș, pula, bă. Trebuie să mai crească, bă. Să crească, bă. Pune îngrășământ pe aia. Eu spămid. Baga mea și pula, eram. Futuți! Bă, ăsta avea brust. Nu. Ce bă, dă-i o labă dacă ești nervos de comet. O labă sau o lamă? Lamă. Deși, mă, o labă ce are? E sănătoasă? E și rușinoasă, dar și sănătoasă. Am văzut să pe ăsta, băga mie și pula, mă. Bă, ce ai căutat cu bomba singură acolo, coaie? Am cu cine să mă joc. Cum, nu? Noi pentru ce suntem aici? Da, mă El se joacă cu măsa. Ia vină, mă, apasă-mă capa și să văd dacă se deschide gura. Hai. Ia, vine mă, zic mă, uite-te la mine. Cu tot așa, pe lung. Apasă cântărâlă, mă. Bă. Hai, că Ce-ți mă uleacă, mă bă? joc singur. Apasă mota că te-l băga pe Summon, I'm a doom, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made a rubber so that anything you say is stick a shaking off of me and it'll glue to you and devastating more than ever demonstrating how to give a motherfucking audience a feeling like it's levitating, never fading. And I know the haters are forever waiting for the day that they can say I fell off to be celebrating. Cause I know the way to get them motivated. I make elevating music, you make elevator music. E, bă, bate pe toți trei, nu-i problemă. Bă, nu te bate pe băga. toți trei, ăla nu-i stres. Las că fac eu cu Pe manevră. toți patru. Taci. Așa, te bate și pe tine. Joca ta. Trage Dă-te mai ușor, în coaie, pula că tragi și că arunci cu sticle în pula mea. Mă, cum trage, să moară Mânca sarmale Bă, eram. stic. Aveam sarma în gură. Hazard. Da, mă. Hazard. Hai să ne putem. Hai. Eu pe tine. Vină cu aia. Hai combo. Vină, mă, urc aici. Oh, așa. Ei. Bă, tu ai căcat în talpă, mă. Ia să vedem, se curăță? Bă, nu. Hai, al nostru aici. Nu te duc cu bomba, mă! Tot X2, mă, nu te mai chinui. Care azi, mă, că toți X2, băi, care azi că toți X2, bă? Tu! Cine pula mea să zică? I thought I would know better. Bate ceva de acolo. Ce să bat covoarele ca ăsta. Așa, asta înseamnă să știi să joci. Ce moti să-ți fut? Asta înseamnă. Da, mă, tot ăla țăran. Vezi că-ți miroase mâna bară de autobuz, nu știu. Opa! Te bătea ăla oricum, nu-i problemă. Au, strici pe viața și pustie când te caci și n-ai hârtie. Auzi-l pe ăsta, mă, frate, și pula. Vină cu a! Dacă vrei poți să-mi o suji, trebuie să-mi o mănânci neapărat. Băga-mi și pula morții și familia mea, reprodușile. Uite-te, Atâta știi. Mai zici și altceva, mă. Mâncați aici pula, mâncați aici pula, hai să-mi o suji și din asta. Auzi, numai atâta știi. Are poză cu volanul cu BMW-ul, băga-mi și pula morții, te-ai BMW-ul. Dai seama ce fain e cu aia, și Băga-mi puteți și să pula uite la poză. morții, te-ai să-mi bag. Băi, ce cu tine, mă? La scară, mă. Respiră! Și voi conduceți cu aia o grădină de roșii, de pula mea, nu?
Ce creșteți aici? Ce pule creștem? Polar mid, nu dați smoke. Ok, deci dăm smoke mid. Nu dați smoke. Păi nu dau. Dar juca bine, dar azi cred că e frate sau mor, țelul știe cine e la calculator. A, ești conștient că fac curând de la calculator, stai cu minte. E de la pus pe masă cu un mileu deasupra. Give me the ball and I won't have to pass it. I ain't passing out till I'm asthmatic. I take a play and then I back to back and hit after hit, check the batting average. I take the